buze mișto are asta. Hai, gata. Frate, unde și le-a făcut? Vreau și eu. Bă, nu știu, dar sigur a băgat ceva bani în ele. Mă, bani, Nu mă mai uit pe unde să telefon. luăm atâția bani? Păi, n-am un bărbat cu bani, exact. Un bărbat cu bani, e bine. Dacă o să-mi placă să fac unghii. De ce să nu spun? Nu știu, îmi pare așa totul dubios și ciudat. Dubios? Toate astea miros așa un miros. Am un cabinet primitor, nu? Da, foarte. O să vii aici mai des, că îmi place la tine. Da? Să știi că e un compliment să ți se spună așa, ca doctor mă refer, să ți se spună că ai un cabinet frumos și că o femeie vrea să vină mai des. Pentru că merge bine la afaceri. E normal, adică despre ce vorbim? Banii de pe card, nu merge cardul. Mi-ai oprit cardul? Nu ți-am trimis niciun ban și, într-adevăr, am blocat și cardurile alea care, de fapt, îmi aparțineau mie. Eu ți le-am dat crezând că ai capul pe umeri. Dar mai spune, nu suntem ca tine, nu știu. O să auză, mă, ce spune în continuare. Noi nu suntem ca tine. Dar în vrea, schimb, știi, noi vrem operații estetice. Frumoaselor. Perfectelor. Unde ereți? Hai de capul meu, ce urât e. Cum să pun eu aia pe trupul meu ăsta frumos așa? Nu. Eu nu pun ochii aia pe mine, să știi. Ce ai de făcut? Vreau și bani mai mulți. Pentru ce? Pentru că sunt și eu tânără Așa? și vreau să-mi pun silicoane. Poftim? Iar încep cu prostia asta. Întreaga media, conceptul de modern, de showbiz, online-ul, toate la un loc au creat în ultimii ani anumite standarde periculoase și incorrecte de frumusețe. Problema este că, în special, femeile tinere cad în această capcană și se expun la pericole care le pot marca viața pentru totdeauna. Una dintre ele este o tânără din București, pe care o vom cunoaște chiar acum. Tânăra Diana provine dintr-o familie foarte înstărită. De câțiva ani, tatăl ei muncește în străinătate și trimite sume mari de bani soției Luminița. Iar din acei bani, Diana are și ea partea ei, mai ales că, la fel ca prietenele sale, este interesată deocamdată cel puțin să arate cât mai bine. Fetelor, ne așezăm și noi aici, că nu mai pot. Hai, Mai plimba prin toate magazinele posibile. Aoleu, picioarele mele! Genunchiul meu încă persistă, adică... Mă, fată, eu tot n-am găsit ce căuta. Bă, dar ce roche vrei tu? Că niciuna n-arată ca așa din poze. Frate, v-am arătat-o și nu găsesc pe nicăieri. O să o caut afară. Păi de tot nici nu le probezi, adică, na, cum vrei să-ți dai seama cum îți vine, dacă, cum se aranjează pe tine, cum... Alea trei erau chiar drăguțe pe care le-am văzut. Da. Dar nu erau cea din poză. Ți-am mai arătat Ia, arată poza aia odată, că mă enervezi. Ia. Uite-mă, fată. E. Vezi? Uite. Seamănă cu alea? Nu, dar puteți să probezi, poate... Dacă nu e aia, nu e. Trebuie să găsesc pe aia. Ești nebună, da, nu mai... Da. Mai trebuie neapărat să ne găsim unul cu bani. Eu am nevoie de unul cu bani. Încă nu ți-a ieșit ideea din cap? Frate, nu se mai uită niciunul la mine. De când m-a operat ăla și mi-a făcut nasul strâm, toți bărbații fug de mine. Nu Mă, e. că asta cu bărbatul cu bani nu e ideea rea, nu? Îți arăt ceva? Nu? Și ție ți râde, nu? Îți arăt ceva? Ce? Un nas mai strâm ca al meu? Bărbat cu bani. Numele meu este Diana și am 24 de ani. Nu muncesc și nici nu vreau să aud așa ceva. Am lucruri mai importante de făcut. Hai, fii atentă. Ce buze mișto are asta. Hai, gata. Frate, unde și le-a făcut? Vreau și eu. Bă, nu știu, dar sigur a băgat ceva bani în ele. Mă, bani, Nu mă mai uit de pe unde să telefon. luăm atâția bani? Că n-am un bărbat cu bani. Am un bărbat cu bani, e bine. Tot acolo ajungem. Ce să-ți facem? Mă, fetelor, trebuie să punem ceva la cale. Mami îți mai dă bani? Ceva, da, mai da, așa, da. Mai e bine momentan. Dar să vedem pentru cât timp, că parcă vezi că odată îmi taie porția. Că să nu mi-o facă curând.
Dai cu porția acum sau cum? Nu, dacă se mai supără și alea, când mai... Na. Ei mai În spus fine. ceva de vreo operație estetică, că vrei să-ți mai faci? O mai las vreo 2 săptămâni. Vreau să devin o divă. La mine frumusețea este pe primul loc. Și eu mi-aș dori să am atâtea operații câte are Diana. Dar frumusețea are un preț, iar eu nu mi-l permit. Dar ce mai vrei să-ți faci? Nu știu, fată, că mi-am făcut liftingul la față, nasul nu-mi place, mi-am făcut... Pleoapele sau ce naiba mai ziceai? A? Pleoapele mai ziceai că ți-ai făcut. Da, de ploape sunt mulțumită. Vreau să mai fac posteriorul. Tu. Și sânii, vreau boobs. Mai mari de atât. Da. Diana este prietena mea cea mai bună. Este super frumoasă. Doar că ea crede că poate să fie mai mult de atât. Fată, te rupe maică ta. Dacă îi mai spui că mai vrei să-ți faci iarăși nu știu ce operație. Ei, Mai ales că deja sânii ai, adică să-ți faci mai mult de atât. nu cum vreau eu. Dar ți-ai zis vreodată să te duci la muncă? Să zic că uite și Mă câștigă lovești, bani? vezi că o lovești. Fii atent că ți-o iei. Și vedem că ți-o dau cât te doare mai tare. Mă gândesc că... Hai că m-am supărat, eu mă duc la solar. Voi unde faceți? Da, nu știu, mergem acasă. Dar noi mergem oricum în aceeași direcție, deci hai că iau eu taxi. Da? Da. Bine, eu merg la solar, fetelor, și ne vedem după aia. Vezi să nu te arzi prea tare. Vai, drăguțo, nu fi răutăcioasă. Cam acestea sunt preocupările Dianei, cu care mama ei este doar parțial de acord. Într-adevăr, i-a dat bani pentru operații estetice, însă nu este deloc încântată de felul în care fiica ei vede viața. Ce faci, drag? Am obosit. Te-am sunat mai devreme, n-ai auzit telefonul? Cred că vorbeam la telefon. Bine, eu am ajuns acasă mai devreme. Am fost liniștită de foame. Am mâncat deja. Îți pregătești ceva, Diana? Vrei să Nu, că am mâncat, mersi. Iar încep cu din astea. Ceva azi? Ai mâncat ceva azi? Am mâncat. Ai mâncat, ok. A sunat și taică-tu mai devreme. A sunat... a făcut un apel video, mă rog, vrea să te vadă, să vorbească și el cu tine. Păi și ce? N-are numărul de telefon, nu poți să mă sune? A, da? Păi nu, trebuie să sune pe tine ca să vreau să cu mine. Păi, Diana, de când ai mai vorbit cu taică-tu? De când m-a sunat ultima dată? Păi, cred că de la Pașteri. Și Dar o de să-ți ce nu trimit. mă sună? De ce? Păi o să-ți trimit numărul lui, poate... Hai, domnul Simu, să-l sun și Poți tu. să-i dai numărul de telefon, poate sună și pe Fisa, dacă îi interesează atât de mult de soarta ei. Așa crezi tu asta, Da, că nu mai interesează. trimis, că nu mai am niciun bani. Nu mai ai bani. Păi am fost la mall. Da, deci a trimis ceva. De fapt, am primit pe card 1000 de euro. Sunt Lumința Petrescu, am 48 de ani, lucrez la un call center. În urmă cu ceva ani am hotărât cu soțul meu să plece în străinătate pentru bunăstarea familiei. Atât a Cât îmi trimis. dai? Îți dau 1000. Cât să-ți dau? 1000 de euro? Da, 1000 de ron. Ce să fac 1000 de euro? Păi, cred că ți-ajung. Care e problema? Până când? Până mâine? Nu, Diana, stai puțin. Deci banii ăștia care i-a trimis el nu ne ajung, pentru că mâncare, da, slavă Domnului, utilitățile sunt suficienți. Eu am serviciu, așa că de ce te văiți? Păi, dar și eu ce fac? Păi ce vrei să faci, Diana? Iar ai început, ce vrei să faci? Ce ai de făcut? Vreau și eu bani, mai Pen- mulți. pentru ce? Pentru că sunt și eu tânără Așa? și vreau să-mi pun silicoane. Poftim? Iar încep cu prostia asta. Diana, dacă am fost de acord cu tine până acum și am fost alături de tine și am înțeles 2-3 operații estetice, am înțeles cât de cât, da? Hai, să-ți fac și moftul ăsta. Asta nu înseamnă că noi acum ce facem? Noi muncim să-ți pui tu silicoane, să-ți mai faci nu știu câte operații. Este un lucru pe care chiar mi-l doresc. Sunt niște tâmpenii astea, copile, te mutilezi. Deci chiar nu vrei să înțelegi. Tot timpul m-am ascuns de soțul meu. Nu știe că i-am dat atâția bani pentru tâmpeniile astea. Și chiar nu mai pot rezista și nu mai pot să o fac, clar. O să caut, o să-mi găsesc unul cu bani, nu știu, o avea eu noroc, nu? Ai sânii suficient de mari. Sunt destul de pe bune. Nu sunt.
Nu, Diana, hai să ne înțelegem. Trebuie să-ți găsești un serviciu ceva. E un serviciu. Da, ți-am forwardat mail-ul acela, ai sunat acolo. Da, și m-au chemat la muncă 8 ore. Diana, dar e ok, cu cine se meni copil atât de tântălai că te-am putut face pe bune? 8 ore să merg în fiecare Da, zi la muncă. 8 ore. 8 ore pentru 1000 de euro. Diana, 8 ore sunt ok, exact jobul care e perfect. Deci acolo primeai niște bonusuri, aveai niște facilități, bonuri de masă, nu știu, transport, tot felul de chestii ți ofereau ea. Despre ce vorbim? Nu. Nu, deci trebuie să intri în normalitate. Asta fac toți oamenii normali, Diana. Da? Ce aștepți? Cât mai aștepți să stai cu mâna întinsă mereu la noi? Trebuie să-ți găsești un serviciu, să-ți Vreau să mă fac câștigi. mare. Nu, ești suficient de mare. Nu da? sunt mare. Ești inconștientă. Nu, sunt inconștient. Nu se poate. Deci cu tine mă scol la capăt. Trebuie neapărat să te apuci de treabă. Eu și taică tu nu mai suntem de acord să te întreținem așa. Pentru ce? Pentru tâmpeniile alea? Pentru prostiile tale din cap? De-abia aștept să plec din casa asta. O să plângă ea după mine. Deci cooperațiile astea ne-a căpiat, își face rău singura. Noi nu suntem de acord. Nu știu ce vrea, de muncit nu muncește, dar vrea bani. Păi, până când? Înțelege, Diana, pentru că e suficient de frumoasă, mă, ce-ți mai trebuie? Ai fost și ești frumoasă. Nu. Diana, te rog, am încheiat discuția, nici nu discut, da? Deci ești suficient de frumoasă, ce mai vrei copile de la tine? Vrei să te mutilezi? Termină cu prostiile astea. Până când ai să... Băi, tu nu înțelegi că devii un monstru. Mamă, că devii obositoare când îmi ții predică de asta. Nu sunt obositoare, tu pentru noi ai devenit obositoare. Tu ești copilul meu frumos și vei rămâne frumoasă, Diana, pentru că ești o fată frumoasă. Ce-ți mai trebuie? Ce-ți mai trebuie? Te mutilezi. Vreau sân. Nu! Clar. 1000 de euro pentru ce? Pentru așa, că vrei Dar tu să-ți nu faci un e box. ca și cum ai da 1000 de euro și a doua zi i-am aruncat la coș. Îmi rămân aici. Diana, te-am făcut cu sânii mici, dar pe bune, chiar nu realizezi? Da. Gata, ți-am spus, discuția asta va rămâne aici, da? Când vine taică, tu nici nu vreau să aud de așa ceva și eu bani nu-i cer. Da. Deci nu, deci de la mine sunt nicio formă. Da. Mai e și altceva de obiectat, că văd că de acord cu mine nu ești. Da, să-ți găsești serviciu. Da, o să-mi Da? găsesc când o să vreau eu. Să fie cât mai curând. Da. Hai, papă. Diana nu vrea să înțeleagă sau să accepte ce îi spune mama ei, dar nici mama nu vrea să accepte situația, iar consecința este resimțită dramatic pentru tânără. Bună ziua! Dați-mi și mie, vă rog, o cafeluță. David, unde ești cafeluța? Să știți că nu vă funcționează cardul, nu merge cardul. Cum să nu meargă? Nu merge. Ia, încercați-l pe acesta. Nici acesta. Ia vedeți acesta. Nici acesta. Deci nu merge niciun card? Niciun card. O secundă, vă rog. Da. Mamă, nu mi-ai pus banii ăia? Bună ziua, în primul rând, Diana. Banii de pe card, nu merge cardul. Mi-ai oprit cardul? Nu ți-am trimis niciun ban și, într-adevăr, am blocat și cardurile alea care, de fapt, îmi aparțineau mie. Eu ți le-am dat crezând că ai capul pe umeri. Înțelegi? Măi, mi-ai oprit cardurile, vreau să-mi iau o cafea de la magazin și nu merge cardul. Așa și? Nu, Diana, deci ai tot ce trebuie acasă. Dacă deschizi frigiderul, ai tot ce trebuie, da? Dar cum să faci așa ceva? Mergi și mă fac de râs la magazin. O să discutăm acasă despre problema asta dacă te deranjează atât de mult. Păi și pe ce îmi cumpăr cafea? Diana, uite cum stă treaba. Dacă vrei să-ți cumperi ce vrei tu și să faci ce vrei tu, trebuie să te duci la muncă. Frate, sunt la magazin. Sunt în fața magazinului la bloc. Bine, Diana, gata, nu mai avem ce discuta, nu vreau să mă enervez, sunt la serviciu și deja, da, irosesc timpul cu tine. Da? La revedere. Măi, femeie, tu mi-ai închis telefonul? Mie mi-a ajuns.
Soțul meu se chinuie de ani de zile în străinătate pentru bunăstarea noastră, să ne ofere nouă tot ce e mai bun. Și ea toacă banii pe toate prostiile. Cum să fac așa ceva? Ce crede ea că face? Cum să-mi oprească banii? Dar eu din ce trăiesc? În grea situație se mai află Diana, fără bani de cafele, de spa, de salon, de cumpărături, un adevărat blestem. Însă există și o parte bună, prietenele i-au rămas alături. Ce faci, fată? Ce fac fizicuțele mele, mă, Hai, lasă-mă să fetelor? stau eu aici. Hai, stai acolo. Ce faceți, mă, fetelor? Nu vrei să știi, zici că am îmbătrânit, mă doare genunchiul, m-am ramolit. Da. Da. Am operație estetică și acolo se trece. Ți-am zis, s-a rezolvat. Totul are rezolvare pe Ce ese. faci tu? Sunt supărată, fac. De ce? Mi-a tăiat mama rația la bani. La asta nu mă așteptam. Mă așteptam să ne dai vești, dar nu așa. Ce mă mai operez eu acum? Păi, Mai trebuie să mai scot o coastă. Vreau să am o stare de vespe. o, Doamne, Mă, fetelor, mă. Nu, spuneți că sunt sigură că și voi aveți câte ceva. Bă, ar fi câte câte ceva. Da, dacă stau bine să mă gândesc. Lasă. Important e să avem bani să le facem. Cum că- facem bani, fetelor? Veniți cu idei, avem nevoie de bani. Băi, am eu un pont dacă vrei. Ia zi. Acum lucrez hostess la o sală din asta de evenimente. Așa. Și fac undeva la 80 și 100 de euro pe zi, depinde acum. Depinde ce ești dispusă să faci și tu. Aha. Hai mă, nu, că nu e cine știe Ca ce. muncă. Nu e cine știe ce. Vorbim de conduci. muncă? Mă, Da. fată, eu nu prea pot să muncesc, că mie nu-mi place munca. Nu știu cum să vă Păi spun. tocmai că știu că nu-ți place, dar nu. Băi, dar nici nu e muncă fizică așa. 100 Adică de euro pe zi, a 5 zile, 500 de euro. Te chiar gândești în operații. Deși ai putea să-ți faci cu banii ăștia câștigați într-o săptămână, nu? Da, Stai, că nu e așa. Nu e în fiecare zi, nu știu, o dată la săptămână. A luat o razna. Ea vrea să câștige 1.000.000 de euro ca să-i bage pe toți în operații. E nebună. Lasă-mă cu munca. Noi trebuie să ne găsim niște băieți cu bani frumoși. Că noi suntem niște doamne, suntem niște dive. Bine, unul cu bani nu mi-ar strica nici mie, sincer. E să adevărat? fiu. Păi am pus ochii pe unul. Iar noutăți. Dar nu vă dau detalii până că nu știu, până nu știu sigură pe mine că este concret așa. Veți un pic de răbdare. Băi, ești criminală, mă jur. Am nevoie de bani și o să fac orice, absolut orice. Și mai am un pont, dacă vrei, la o terasă la un prieten, tot așa part-time, dacă vrei, vii mâine cu mine. Să stau în picioare? Nu, 4 ore, nu e... Hai, mă, merită pentru ore? buzițe, pentru merită, nu merită. Cam așa, 4 ore. Bine, hai că mergem, mai facem niște Hai, mă, vezi, gămbuțe, după trebuie aia să manipulezi pe ea, trebuie să o iei cu ce-i place, că altfel nu ai cum, adică... Bun, dacă vorbim despre operații estetice, pot să suport orice. Perfect. 4 ore, Mergem. sunt acolo, merge. Mergem. I-a ajuns cuțitul la os, ca să zic așa. Ce a ajuns să facă pentru operații estetice. Hai că poți să găsești cu ușurință pe cineva. Da, mă, Pisi, când o să arăt și eu ca Kim așa, să am și eu niște sunt din aia voluptos și un posterior bine pus la punct, să pot să spun orice. Până atunci e cam greu. Băi, eu ca bărbat aș ține numai în puf, la cum e ea așa de simpatică și cum face, mă jur. Dar dați-mă, ai fetelor, toate și mie un șansele. bărbat. Dați-mi și mie un bărbat să mă țină. Hai să căutăm. Unde? La În parc aici? îi servesc un suc la masă și... Dar cine știe? Poate îmi schimbă și mie telefonul, că nu prea să mai aude. Am nevoie și de telefon. Da, mă, fetelor. Tu ce vrei de operații să-ți mai faci? Prietenele mele nu mă susțin absolut deloc în ceea ce ține de operații, dar uite-te la ele. Ele ar fi primele care trebuie să schimbe ceva. Bă, nu știu, aș scăpa de urechi. De urechi. Am uitat că tu ești clăpăugă. Vezi că am părul ăsta mereu pus așa pe stele? Hai mă, că nu se vede. Și că stă cu păr așa, nu se vede. Nu vreau să fiu rea. Dar dacă își dă părul, dacă își pune părul după ureche, ce stă urechile? Lasă-mă, fată, că mergem împreună. Hai, mă! Eu împreună merg cu tine. Nu suntem noi trei tot timpul. Toți lângă unul și unul lângă Vrei să toți. angajezi și pe tine acolo. Și Nu, toate. ea are bani, Pisi, n-ai înțeles. Momentan o duc bine. Ei, nu-i Momentan. trebuie. Momentan. Totul este bine că nu se termină cu bine, adică n-am spus. Hai, mă, că se termină și la tine cu bine, stai liniștită. Nu-mi place că Diana mi-a atras atenția asupra acestui defect pe care l-am. Sincer, nici nu l-am realizat până acum.
Hai să mergem la o terasă să bem ceva, să lăsăm și bacșiș, să te obișnuiești cu el. Hai să fie ultima zi în care sunt servită la masă frumos, așa. Așa, asta zic. După câteva zile în care nu a mai primit niciun ban, Diana, care nu a muncit nici măcar o oră în viața ei, face o încercare demnă de lăudat, să câștige și ea niște bani, ca hostess la un eveniment. Hai că nu e chiar așa de greu, teoretic. Auzi, dar nu-i de aici, nu putem să plecăm? Trebuie să stăm așa? Păi, stai să înceapă conferința și după dăm cadourile și plecăm. Nu avem ce să Da, facem. stăm deja, mă dor picioarele. Ce cadouri? Pixuri din astea, agenda, pix și... Băi, alea cadouri, mă, fata, auzi că telefoane. Făceam și noi un act de caritate, hai că vreau să schimb telefonul, nu mai merge. Păi, dar unde te crezi mai aici? Nu, mă, e o conferință și dai acolo. Și după aia putem să plecăm? După, da, dar mai durează puțin. Mergeți să mai stăm și înăuntru? Mă, fată, mă, dar Păi ce trebuie ești, să stăm acolo la intrare și să le dăm cadou la fiecare, așa, știi? Poftiți, mulțumim. Mă, cadouri ce primesc ei. Îmi dea și mie unul, că stau aici în picioare pentru ei. N-am auzit o femeie să se plângă mai mult ca asta. Mie nu-mi place, domnule, să fiu slugă. Ce înseamnă asta? Să fac eu ce spune mie. Tu te mă dai aici, mă, eu fac ce vreau eu. Și oricum trebuie să ne îmbrăcăm cu rochițele alea de la ei. O locare alea? Hai de capul meu, ce urâte sunt. Cum să pun eu aia pe trupul meu ăsta frumos, așa? Nu. Eu nu pun rochia aia pe mine, să știi. N-au decât, eu mai bine stăm cămașă de noapte decât rocheală. Păi n-ai mă ce să faci. Ai, da, na. Trebuie să fii prezentabil cu Dar ce, nu sunt prezentabilă? cu rochița. Da, rochia lor. Și n-avem ce să facem, că dacă vine șefa și vede că nu suntem acolo, ne omoară. Dar șefa ce salariu are de ea vrea să stea, aia stă pe un salariu, noi pe ce stăm? Are vreo 2000 de euro. Dar ce operații făceam eu de 2000 de euro? Aoleu, Doamne! Numai la operații ți-e gândul. Mirosea mentă. Cât o să stau cu ea la conferință, o să-mi facă capul calendar. N-a tăcut un minut, se văicărește în continuu. Ce faci, cât mai avem pauză? Vreo 5 minute. Hai să mergem și noi până la baie. Iau și țigările din geantă. Haide să fumezi. Hai. Îl cunoaștem acum pe Adrian, o cunoștință mai veche a Dianei, medic estetician care are o clinică privată. Știm deja că Diana are o slăbiciune pentru domeniul chirurgiei estetice, așa că întâlnirea merită interesul nostru. Bună ziua, domnul doctor Adrian, ce faci? Ce faci, Diana? Ia un loc. Ce mă bucur că ai venit pe la mine. Mă simt la tine în cabinet, când vin, mă simt ca acasă. Nici n-ai intrat bine și deja te simți bine. Super tare. Am un cabinet primitor, nu? Da, foarte. O să vii aici mai des, că îmi place la tine. Da? Să știi că e un compliment să ți se spună așa, ca doctor mă refer, să ți se spună că ai un cabinet frumos și că o femeie vrea să vină mai des. Pentru că merge bine la afaceri. E normal, adică despre ce vorbim? Ce faci, draga mea? Uite ce să fac, îmi vizită pe la tine. Da. Îmi era dor să te văd. Serios? Da. Știi că mă bucur. Da. Și nu o spun acum din curtoazie profesională, chiar mă bucur că te văd. Ce faci? Uite, am ieșit un pic din casă, am zis să vin să te văd, să mai vorbim și noi de una, de alta, de... Mă, nebunatică, ai venit să mă vezi la serviciu? Și culmea că m-ai prins și singur. Păi nu, tot timpul te-am prins singur. Da? Ai vrut sau? Nu știu, S-a poate. întâmplat? Poate da, poate nu. Mă pui pe gânduri. Pe nebunatica asta mică am cunoscut-o acum ceva timp prin intermediul unor prieteni, așa la o masă festivă. Arăta bine, dar o să arate și mai bine. Și în afară de curtoazia asta că ți era dor de mine, profesional n-ai niciun motiv? Ei, ba da, Adică îmbinăm și utilul cu plăcutul. mă ajut. Super tare. La ce? Vreau și eu ceva. Ce vrei, măi, Diana? Nu știu, Ai, mă, pe bune? păi da, e mic aici la mine. Ce vorbești, mă? Păi mă uit la tine, de câte ori te-am văzut, mă tot uitam și Le-au să știi și o male frumos, așa. Fii atent, acum îți spun și punct de vedere profesional și punct de vedere personal. Uitându-mă bine la tine Am scos și vreo două cu și astea. să știi că te-am studiat de fiecare dată de câte ori te-am văzut. Mă, eu nu prea schimba nimic, sincer să fiu, adică arăți foarte bine. Nu văd de ce ai apelat, nu cred că e încă
E momentul stresant să... când mă uit așa în jos și văd așa drept. Vreau să văd și așa o bubiță acolo. Mă, fii atentă, înțeleg, femeile sunt perfecționiste, e ok, îți dai seama că pe mine mă bucură lucrul ăsta pentru că altfel n-aș exista cu cabinetul și n-aș face nici afacere, nici bani. E super ok, da, fii atentă, hai să discutăm și din punct de vedere medical. Atâta timp cât nu trebuie intervenit în anumite părți, sfatul medical e să nu intervii. Îți propun să îmbinăm, așa cum te mai devreme, utilul cu plăcutul și să facem o mică afacere între noi. Uite, dacă tu mă recomanzi la alte doamne și mai mi-aduci cel puțin două fete, pentru orice fel de intervenție, Așa. Spune că îmi place ce aud. eu pun sâniție gratis. Faci și pedicură? Da, mă, iei și o speli pe picioare? Nu mă, o spăl pe păr în timp ce îi fac. Ai, mă, urât. Picioarele miros. Da, știu, m-am interesat, v-am spus, adică v-am spus că m-am interesat. Uite, domnul care se ocupă de operații estetice pe care eu l-am cunoscut și vreau să vi-l prezint, îți va face o operație estetică cu mult mai puțin decât ai găsit tu. Cu cât? Nu știu, poți să discuți cu el undeva la 1500, 1300, te poți duce lejer. Adică să scazi undeva la 500-800 de euro, mie mi se pare ok, cu diferența aia poți să-ți mai pui un pic de acid. A fost un medic mai devreme la mine cu tata și mi-a spus că am microcicatrici și că mi s-a produs o fibroză. Nu știu, nu mă pricep la asta, dar e ceva nașpa. Mamă! Jur, uite-te și tu. Eu am infecție, ce crezi? Nu ești tu mulțumită? Nu e partenerul? Nu sunt într-o relație, nu am partener. Pe bune? Pentru mine, vreau să fiu o divă. Ia uite-te la mine când zici că n-ai partener. Nu am partener. Pe bune? Ai bine, cu Adică mici vis- excepții. Ha, Aoleu. mici excepții, așa, ocazional de distracție. Hai zi, mă, mă faci o divă sau nu? Nu m-am făcut chirurg estetician degeaba. Îmi plac femeile. Și dacă tot îmi plac, atunci hai să facem ceva bun. Da? Să le ajutăm să fie frumoase, să fie perfecte, pentru că în ziua de astăzi trebuie să răspunzi necesităților. Îți propun să îmbinăm, așa cum te mai devreme, utilul cu plăcutul și să facem o mică afacere între noi. Uite, dacă tu mă recomanzi la alte doamne și mai mi-aduci cel puțin două fete, pentru orice fel de intervenție, Așa. Spune că îmi place ce aud. eu pun sâniție gratis. Nu Mărimea care o vrei tu. Ai, și mă! forma care o vrei tu. Gratis? Pentru că ți-aduc fete? Da, două. Dacă Aha, aduci, deci- să le fie, le facem ce vor ele, da? Ele plătesc și tu ai sânișori. Eu ți-am țin! Ce zici? Și Da, dacă ne merge bine, da, mergem mai departe, așa, tu mai mi-aduci încă două fete, eu le fac ce vor ele și îți mai facem și Tu ție. vorbești serios? Da, draga mea, ți-am zis că poți să-ți fac orice vrei tu. Te fac regina Și la universului. fiecare două fete pe care ți le aduc, Orice operație vrei tu, aia îți fac. astăzi este cea mai frumoasă zi din viața mea. Nu doar că am găsit cum să-mi fac sânii, dar îmi voi face toate operațiile dorite. Vai, mi-a pus Dumnezeu în cap. O să fiu celebră! Deci fii atentă, prima intervenim la sâni, facem cum vrei, o să-ți arăt și tipurile de implant, cum vrei, și mărimile, tot. Și după aia, unde vrei tu, că e la buze, că... Ți-am zis, eu personal n-aș umbla, dar dacă tu vrei... Și la nas, parcă îl bate un pic vântul într-o parte. Face un pic mai drept. Glumește, Alința. Un pic! Uite că nu e drept! Eu pot să-i fac tot ce vrei. Tu ești doctor, vezi mai bine și vezi că e strâmb. Auzi, uite-te la mine. Vrei să fii regina universului? Uite-te, chiar vrei să fii? Pentru asta trebuie. Eu te pot face tot ce vrei tu. Vai, deci Cum e, mai ok? făcut atât de fericită. Mă bucur, mă bucur. Că n-am loc, mă, n-am loc, mă, Oh. Operațiile estetice par să se poată rezolva, dar mai rămâne o problemă majoră. Cardurile sunt în continuare blocate și Diana are nevoie de bani. Doar că în majoritatea cazurilor, ca să iei, trebuie să muncești. Manicura ar fi un domeniu în care ai avea clienți, doar că mai întâi ar trebui să înveți meserie. Deci trebuie neapărat să întreb clienta în primul rând, înainte de a începe toată procedura,
să vezi ce-și dorește ea. Unghi. Păi da, dar ce-și dorește, uite, ca formă, de exemplu. Știi ce zic? Toate le-au pătrate. Mă, nu. Uite, de exemplu, dacă nu vrei să dai greș, poți să le faci ovale. Pentru că ovale se potrivește cam la orice tip de Ovală aia, deget. rotund, așa, nu? Da, ovalul ăla chiar un pic și ascuțit. genul ăla. Știi ce zic? Alea nu dau greș niciodată. Nici la unghii, nu știu, la mai boante, mai degete mai ciudate, Mai merg la orice, nu? Exact. Deci acolo nu ai cum să dai greș în nicio formă. Acum că vor ele, nu știu, mai pătrate, mai ascuțite, mai lungi, pe tips, pe... Aici Știu. deci pe acum mine îmi dai mă mie o spală. imagine nasoală vis-a-vis de asta și nu o să mai pot să le fac Nu clientelor. mă pisicul meu, că nici pe mine nu mă spală nimeni pe picioare, adică... Am încercat să văd ceva și despre manicură, dar nu-i de mine. Am zis și eu așa, nu e pisic, cred că nu este de mine. Mi se pare tentant așa când merg și mi le faci acolo, dar să stau eu să fac și când mă văd pe mine că sunt de pretențioasă, aia nu-mi place, aia nu... Uite, sună Georgiana. Se comportă ca un copil de bani gata. Ea nu oferă nimic, dar vrea de toate și totul. Uite cine e aici. Hello! Da, bine. Uite, încercam să învăț o meserie, dar nicio șansă, stai liniștită. E greu, e greu. E greu, e greu. E grele, de fapt. Bă, nu, că văd că nu o pasionează, deci nu mai avem, adică... Hai că trebuie să vă dau un pont. Mamă, hai, nu, trebuie să ieșim, hai. Hai, ne vedem. Oricum, abia aștepta să facă orice altceva decât ce explicam eu aici, adică e ok, deci hai că venim. Hai, te pup. Pupi, pa! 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 Hai să mergem. Că oricum chef n-ai, adică de ce am mai sta? Da, m-am bine acum. Mă întâlnesc și cu astea două, le iau și le vrăjesc să-și facă operații și așa o să mă facă și pe mine gratis. Cam atât valorează prietenia pentru Diana, dar până la urmă, din câte am văzut și am auzit, nici nu putem avea așteptări prea mari. Și zi, fată, care e super pontul? Super pontul, că la cum ni l-a prezentat. Mă, fetelor, v-am găsit un medic estetician. Bă, e pâinea lui Dumnezeu și vă face niște operații estetice la preț foarte mic. Toate fetele merg la el. Băi, eu sincer, când mi-ai zis așa, eu am crezut că ne îmbogățim, jur. A, da. Da, mă, pe bune, dar noi nu suntem ca tine, adică, nu știu, mă așteptam, da, într-adevăr, să fie ceva mai... Mă, dar vouă vi se pare că voi n-aveți nevoie de operații estetice, chiar așa, splendide, vă vedeți? Da, dar tu ai o altă deschidere spre zona asta, noi, nu știu. Da, mă, adevărul e că voi sunteți perfecte, vouă nu vă trebuie nimic în ce N-am schimbare. zis asta. Hai, mă! Băi, eu aș vrea, sincer, o operație. 2, 3. Uite, vezi, vine de acasă. Nu repede. Dar nu am bani, Uite, la tele, te uit uite așa. ce zic.
Uite, eu cred că ești mai multe, Dumbo zici că ești. Hai mă, că Asta nu e. mi-a tras tu atenția asupra lor, să știi că nici nu le vedeam așa. Parcă ți place de Dumbo, așa e, nu? E O să simpatic. fiu soția lui, că oricum nu am penii. Na, acum mă fac să mă complexă și mai. Lasă, hai mă, că ești... Eu de ce am venit aici? Să vă spun despre omul misterios care face minuni în operații estetice și îți va face și ție urechile de Dumbolino. Dacă tot am intrat în nebunia asta, toate, o ducem la capăt, tot toate. Bă, nu neg, m-am interesat de operație cât costă. E normal, nu? Pentru că de când mi-a atras atenția asupra Cât e? acestui Și fapt, cât costă? Ia îți costă. bă, nu știu, în jur de 2500. Da, știu, m-am interesat, v-am spus, adică v-am spus că m-am interesat. Uite, domnul care se ocupă de operații estetice pe care eu l-am cunoscut și vreau să vi-l prezint, îți va face o operație estetică cu mult mai puțin decât ai găsit tu. Cu cât? Nu știu, poți să discuți cu el undeva la 1500, 1300, te poți duce lejer. Adică să-ți cazi undeva la 500-800 de euro, mie mi se pare ok, cu diferența aia poți să-ți mai pui un pic de acid. Și faci nu? Haideți mă, fetelor, că sunt fenomenală. Da. Asemenea, discount chiar merită. Este o afacere foarte bună. O să vorbesc cu Adrian, o să le programeze, totul o să fie pus la punct. Dar tu ce vrei să-ți faci? Că te-am văzut din prima că ai spus, da, eu aș vrea. Nu știu, probabil niște acid, niște, nu știu. Am ridurile astea de expresie. Bă, la ritmul Mai de multe. expresie pe bune, alea reflectă practic toată, nu știu, toate emoțiile tale trăite. Hai să ni da, să zicem, da. Da, asta înseamnă că trebuie să stai ridată toată viața pentru că exprimă, bă, mă Da, lași. că ai trăit frumos. Hai, da, Am alea, vrut să alea, continui. alea nu sunt de... Hai, mă, fete. Hai, mă, ți-am mai spus, nu suntem ca tine, nu știu. Ai, da, auzi, să auză, mă, ce spune în continuare, noi nu suntem ca tine. Dar în ar vrea, schimb, știi, noi să- vrem operații estetice. Frumoaselor. Perfectelor. Unde erați? Da, nu știu. Dar ce crede ele? Că sunt mai frumoase decât mine? Adică eu am nevoie de operații estetice, ele nu? Da, stai cu minte. Hai să mergem să mâncăm. O pizza? Ha. Vă e frică să nu faceți celulita, așa? Lasă fetelor că ne operăm, stați liniște, scoate și celulita. Păi are o rezolvare pentru toate. Deci, Vezi? Și nu e bine, și la bani puțin. Hai, Și la bani fetelor. puțin. Hai să băgăm în noi. Nu, foamea nu vă văd. Gata, Diana și-a convins prietenele să meargă la clinică, așa că și ea va avea la rândul ei parte de ce își dorește. Revenim la doamna Luminița, pe care relația cu fiica ei o frământă zi de zi. A încercat în toate felurile, dar Diana nu dă semne că vrea să se schimbe. Singura speranță a rămas dialogul. Neața. Bună dimineața, pui. Ce faci? Bine, tu ce faci? Ce mi-am pus o cafea, mă pregătesc să plec la serviciu. Vrei să-ți pregătești ceva, Diana, să mănânci? Nu, că eu nu mănânc. Nu mănânci. Nu. Păi și ce ronțăi? Tot prostii din astea, măi. Ce Doamne iartă-mă. Nu vreau. Uite, m-am gândit și îmi pare rău la discuția pe care am avut-o. Diana, gândește-te și tu că suntem singure de atâta timp, taică-tu este plecat. Sunt singură, doar pe tine te-am. De-abia aștept să te văd dimineața. Ai, nu, cu ce dor de mine. Dar trebuie să-ți găsești și tu un echilibru, Diana. Nu se procedează așa cum procedezi tu. Până când o să ne chinuiești așa? Noi muncim pentru ce? Pentru tâmpeniile alea de... Te-ai gândit că poate sunt prea mică? Știam eu că o să ne împăcăm. Doar sunt slăbiciunei, nu? Chiar dacă nu mi-a spus de bani, știu eu că o să-mi dea. Dacă ea nu vrea să muncească, să ducă la serviciu undeva, totuși trebuie să-i dau ceva bani. Diana, hai, fără escrocherie sentimentală, că nu ține. Ești suficient de mare să-ți găsești un serviciu, să intri și tu în normalitate, măi, copile. Dar ce e atât de anormal la mine? Se pare cumva că sunt copil defect? Anormal nu este, dar gândește-te că trebuie să fii pe picioarele tale. Gândește-te că trebuie să ai un serviciu, gândește-te că trebuie să-ți îndeplinești, trebuie să ești tu o O să fiu, responsabilitate. promit, când o să fiu la fel de mare ca tine. E cam târziu.
Pe bune? Păi de ce? La 40.000 de ani tu... Nu, Pentru tine ai târziu să fii responsabilă? Păi eu am o responsabilitate față de voi, în primul rând. Noi pentru O ce să am am și eu, entitate? poate, odată și odată. Păi când, Diana? Când? Nu, Persiști? are. Nu, deci persiști în prostia asta și în tâmpenia asta cu atâtea operații estetice. Gândește-te că te mutilezi, copile. Da, mami, dacă gândește-te și la mine. Păi eu tocmai asta fac, pentru că mă gândesc la tine, deci nu-ți vreau rău. Gândește că nu pot să stau cu mâinile în sân și să văd că tu efectiv te desfigurezi singură. Cu ce? Păi uite, cu banii noștri care, știi, eu sunt fraieră și tot ți-am dat și am fost de acord Mamă, cu că tine. nu e așa. Sunt și eu tânără, vreau să fiu și eu frumoasă. Deci că sunt singura femeie de pe planetă care vrea să aibă sâni. Dar ce facem, mama? O facem pe Donatella Versace pe bune? O transformăm? Da, nu e nici așa. Cum nu e nici așa? Sunt Gândește-te... și eu tânără, vreau să fiu și eu cum sunt toate fetele, să arăt și eu bine. Dar de ce trebuie să fii tu ca toate fetele? Pentru că e pe psihic, vreau să mă simt bine în pielea mea. Dacă eu nu mă simt bine în pielea mea, cu ce vrei să fac? Mă, tu ai ceva la cap. Am momente în care mă uit pe fotografiile de când era micuță. Era ca o prințesă. Mai ales una într-o rochiță albă, vaporoasă, cu dantelă superbă. Nu știu ce vrea să schimbe acum copilul ăsta. Ascultă-mă, Diana, taică-tu muncește foarte mult acolo. Deci Știu. se chinuie foarte mult. Știi că este un tip foarte chipzuit. Face tot posibilul să ne fie nouă bine aici. Când o să întoarcă, să își deschidă, nu știu, o afacere, nu știu, o să vadă el ce are de făcut, tot pentru binele nostru. Gândește-te că și în casa asta am investit foarte mult. Gândește că am stat separați atâtea zeci de ani. Gândește-te că nu n-a fost alături de tine toată copilăria ta, el a fost singur acolo. Da, mă, mamă, știu. Știi cum arăta? Știi cum arăta Dar pe mine când de am ce nu vorbit mă cu el? sună? Păi când... Serios acum, adică pe tine are timp să te suni, de ce nu mă sună? Măi, Și copile, vii și, în schimb, vii și scoți ochii că de ce nu-l sun eu pe el. Eu nu înțeleg că muncește acolo și că muncește pentru noi. Dar să vină acasă dacă tot bate atâtea șaua, că muncesc pentru voi, că fac, că vă dau. Adică să ne scoată ochii, mai bine să vină acasă, nu? nu că ne scoate ochii. Păi tu nu-mi răspunzi mie la telefon, de alu ăla. Hai să fim Dar serioase. nici măcar nu m-a sunat ca să vii să-mi spui că de ce nu i-am răspuns la telefon. Păi da, tu crezi că el are timp? Gândește-te Dar că... pe tine cum are timp să te sune? Pentru că mă sună, mai avem și Vezi, alte dacă și-ar, probleme. dacă și-ar face atât de multe griji, m-ar suna. Păi și el pe să te mine. sune, tu de ce nu-l suni Diana pe el? De el de ce nu mă sună pe mine? Că se presupune că el ar trebui să-și facă mai multe griji pentru mine decât eu pentru el, că el e tatăl meu. Diana, el se chinuiește foarte mult acolo. Să vină Să-ți acasă ofere ție atunci. absolut tot, tot. Dar nu prostile de care, da, pretinzi tu că ai avea nevoie. Tu ești suficient de frumoasă, tu ești un copil perfect, tu ești ce mai vrei. Vrei în ochii tăi. Eu vreau să fiu pentru mine, pentru creierul meu, pentru psihicul meu. Pentru că tu la creier ai ceva, nu se poate. Ne, acum mă Deci faci nu și se nebună. poate. Deci gândește-te că eu o să fac tot posibilul să nu rămână lucrurile așa. Eu nu te las să te ești desfigurezi. pe mine? Da, Vorbele pe care mi le-a spus, să nu creadă că le-am uitat. Astea merg doar la cei slabi, nu și la mine. eu nu pot să mai stau, să plec la muncă și oricum, nu știu. Mai vorbim, da? Da. Bine, te pupă, mama, o zi bună. Te reveți ușor, pa. Mulțumesc, pui. Doamne, ce mă fac? Mă nebunește de cap. Doamna Luminița a vorbit din nou degeaba. Pe Diana nu o interesează ce spune, în schimb o interesează când se va opera, mai ales că ea și-a făcut treaba, adică în urma recomandării ei, cele două prietene au fost operate deja de medic. Bună, Adrian! Faci mai frumoasă, bine ai venit, bine ai venit, ce faci? Uite, am venit să-ți iau pulsul așa un pic. Foarte bine, chiar vreau să te sun și să vorbim. Dar nu m-ai sunat. Normal că merită un premiu și o operație Moca. Evident, nu? Mi-aduce cliente. Pe ce pot să vreau mai mult? Draga mea, te sunam, ce Dumnezeu, nu fi așa grăbită. Vreau să vorbesc cu tine, în primul rând că vreau să vorbesc cu tine și mai apoi vreau să-ți mulțumesc. Au venit doamnele și mă frec pe mânuță, asta înseamnă că a fost bine. Da. Și am făcut uneia dintre ele otoplastie. Ce mai avea? Urechile clăpăuge, sărăcuța frumușică, da. Am făcut-o, știi cum, giugiuc. Și cu niște urechiușe mici și sexy. Când s-o apropia bărbatul de ea și eu vedea urechiușele alea, numai lângă ea o să stea. Așa, și a mai fost una care i-am remodelat un pic buzițele, i-am injectat și acid hialuronic. Eu vreau să spun că a vrut și mai și.
Vreau să iasă așa în evidență și am făcut un botuleț așa de, hai să-i spunem, de păpușile alea, știi tu, care... Ai făcut de ceva? Așa, stai că ți arăt, uite, stai puțin. Deși știi că nu e deontologia profesională, nu mă lasă, dar hai că ți arăt, că nu facem public nimic. Fii atent, a mers foarte bine. Ideea e că dacă o să mai găsești, o să fie perfect, dar... O rățușcă așa? Fii atentă, în sensul ăsta... Așa? Ce frumos! Trebuie doar să devină cunoscut, apoi clientele vor veni de la sine. Fii atentă. Hai să trecem la lucruri mai serioase. Mă gândeam să punem sânii aia. Când? Înțelegi? Mâine? Fii atentă, mâine nu se poate mâine, că am niște programări. Nici acum? Acum. Ce Dumnezeu, trebuie... Nu e o glumă asta, e o operație, da? Deci trebuie să facem niște analize, trebuie să ne pregătim. Păi da, trebuie să știi că înainte, în preoperator, niște proceduri. Gata, am făcut și asta și pe urmă trebuie să te odihnești în postoperator. Deci când mă operezi? Marțea viitoare la 11. Cred că e cel mai bine, dimineața odihnit, ok, avem timp destul, facem ce trebuie. E bine pentru tine? E ok, dar nu e cam dimineața, la 11. La 11 dimineață? Păi dar n-am zis 7 dimineața. Pentru mine e de vreme. Păi și cum nu poți să ajungi la cabinet? Ba la da, 11? pot, uite cum facem, rămân la tine. Cum? Și mă aduci tu cu mașina. Dar ce, nu vrei să rămân la tine? Pe bune? Eu Glumești, mă mă la tine testezi? și tu niciodată, dar ce nu-ți plac sânii mei? Bă, vină mă încoace, fizică, vrei să rămâi la mine, că te operezi și la 10, și la 11, și la orice oră vrei tu. Îi facem toate mărimile și toate formele, nu? Și dorim amândoi. Și venim amândoi. Bă, deci nu-i glumă. Vrei să vii? Da, Și vrei să dormi cu mine? da, Și îmi faci o cafeluță tare dimineața? 2. Și după aia eu te operez. Da. Și facem bubi. Cum e? Sună foarte bine. Deci rămâne așa? Da. Băi, pe bune, vrei să vii la mine? Da, măi! Așa tare îmi plac femeile directe care știu ce vor. Nu de alea ingenue, mimi, ronosițe, dar de fapt nu știu ce. Uite, frate, știe ce vrea, mi-a arătat, perfect. M-am ales și cu o femeie frumoasă acum. Vin. Ok. Mă duc să mă văd cu fetele acum. Hai să trec aici ca să știu exact, deci ne ocupăm la 11 marți, da? Da. Așa, deci marți, ora 11 și rezervăm mai multe ore ca să stăm liniștiți, da? Da. Ok, așa ca pentru tine. Bine, cine e Diana mea frumoasă? Stai acolo că meriți așa un masaj. Pe voi, uite ce Uite așa, îmi am place eu de grijă tine. de bărbatul meu. ce-mi place. Da. Uite așa o să am eu grijă de Mă tine. gânduri ca un pisăiaș acum. Da, nu ești, mă, tu pisăiașul meu. Se torc așa. Da, bravo. Mă Ce duc să știi, mă, fetiță. iubi, mă. Poți să spun iubi? Te rog. Da? Vreau să mă apuc cu fetele la o cafea. Da, și mai îmi trimis câteva și pe urmă eu îți mai fac absolut. Dar nu așa s-a stabilit? Da. Hai că o să ajung departe. Degeaba spune mama. Sunt iubită unui medic estetician. Hai, te pop, dragul meu, ai grijă, da? Ai grijă și tu, Hai, ok, te da? pup, pa! Bine, ceau, ceau. Să fii cu minte. Da. Toate bune și frumoase, viitorul sună bine. Doar că în planul Dianei, care părea aproape perfect, survine o problemă neprevăzută. De fapt, două probleme de aceeași natură. Nu râde de mine. Vai, ce e cu fețele astea? De ce râzi de mine? Pe bune. Stai puțin că nu... Mamă, ia uite câtă gură ai! Închid apelul dacă mai râdeți de mine. Nu e că și mie îmi vine să râd, dar în același timp îmi vine și să plâng. Mamă, la tine e mai rău decât la mine, jur. Mulțumesc, am constatat și eu asta. Ce ați pățit? Bă, faza e că nu știu la ce medic ne-ai dus tu, dar n-a ieșit bine deloc. Bă, Hai că la tine nu e așa de, nu știu, nu-mi dau seama. Bă, Ia ce de mai ai, mă, aproape. că...
Uite-te și tu. Lat, mare, gura. Movă, Se vede. vânătă. Ți s-a umflat? Ce ai acolo? Da, și mi s-au învinețit și mă doare de mort, nu mai pot. Oare chiar să fie adevărat? Adrian să nu fie un medic atât de bun? Cred că am intrat într-un, să nu mai zic, mai mare decât mine. Am făcut cea mai mare greșeală din viața mea. Cea mai mare prostie că m-am luat după Diana. A fost un medic mai devreme la mine cu tata și mi-a spus că am microcicatrici și că mi s-a produs o fibroză. Nu știu, nu mă pricep la asta, dar e ceva nașpa. Doamne. Mamă! Jur, uite-te și tu. Eu am infecție, ce crezi? Am fost la medic, la alt medic, bineînțeles, cu ai mei. Stai că nu pot să vorbesc. Și mi-au zis că am făcut infecție. Mai râde, pe bune. Tu știi cât de tare mă doare? Uite cu fetele mele! Nu, ideea e că medicul la care ne-ai dus e un nenorocit, pe bune acum. Uite-te și tu, stau și sufăr, stau în pat și îmi plâng de milă. Hai mă, nu cred, acum sper că nu v-ați dus și ați dus vorba pe colo, ca să facem probleme. Am vorbit cu un doctor și mi-a spus că este foarte dificil să mi le refac și să fie cum erau înainte. Am fost la alt medic ca să rezolve, mi-a zis că urechea, nu știu care, era mai jos, era, nu știu, nu era prinsă bine, pana mea, nu mai râde. Deci te scot de pe grup dacă mai râzi, pe bune. Nu pot să râd, pe bune, nu pot să râd, că nu-mi permite asta. Am vrut operații, avem operații. Nu ați vrut, mă, fetelor, voi operații, că ați spus că nu sunteți perfecte? Dar cine ne-a băgat în cap? Sincer, eu sunt fraieră, pentru că m-am lăsat complexată de Diana și acum am dureri de cap, nu pot să dorm, m-am făcut praf. Na, Belea, acum că trebuia să mă operez și eu, s-a întâmplat asta. Ei, ai răbdare, abia te-ai operat, ce vrei. Bă, abia înghit, abia vorbesc, ia uite, vorbit, uite. A zis tata că e foarte nașpa, adică chiar s-a luat de mine. Până acum nu mi s-a întâmplat asta. Și a zis că vrea să meargă la poliție, să... Fată, nu fi proastă, cum să ducă la poliție, îmi faci probleme. Băi, deci eu una abia vorbesc, acum mi-a mai trecut puțin, dar uite cum e... După tot ce am pățit, tata s-a interesat despre acest doctor minune și bineînțeles că a găsit niște nereguli. Și anume faptul că a mai distrus și alte fete. Ideea este că, pe lângă toată chestia asta, eu trebuie să mă mai operez încă o dată, practic să repar ceea ce mi-a făcut ăsta. Și mai durează vreun an până mă recuperez cu toate nebuniile, deci nu-i de joacă. Eu sunt distrusă momentan, din toate punctele de vedere pe partea asta de urechi. Nu vine să cred, din cauza mea există posibilitatea ca prietenele mele să rămână mutilate. Ai răbdare că o să fii frumoasă. Fetelor, mă duc pe capul medicului să vorbesc cu el, să văd ce și cum și ținem legătura, da? Ai zis că stai și tu cu noi, că ne ești alături, te duci acum să rezolvi ce să rezolvi cu ăla. Eu nu cred că faci nimic, dar mă rog. Atunci ne anunți și pe noi dacă vorbești ceva, dacă... Hai, aveți grijă, fetelor, vă pup, pa, pa! După discuția cu cele două prietene, lucrurile încep să se complice. Diana își dorește mult operația, dar apare și îndoiala asupra calității profesionale a medicului. Oricum ar fi, situația trebuie lămurită. Bună ziua! Cu ce pot să vă ajut? Comisar șef Ture, Așa. de la Poliția Capitalei. Și cu ce problemă la noi? Avem niște percheziții aici la dumneavoastră. Percheziții? Da, Cum? sunt și colegii pe aici. Păi, urmează să luăm niște... Îmi prezentați și mie un act cum că ați venit cu un ordin de percheziție într-un birou? Respectivele trebuiau neapărat să fie operate? Aici cred că o să discutăm despre altă problemă. Este o problemă în general a pacientului care apelează la serviciile mele și a colegilor mei. Nu toată lumea are nevoie neapărat de operație, dar chirurgia estetică cu asta se ocupă. Mă, mamă, tu nu înțelegi? Eu nu vreau să lucrez toată viața cum lucrezi tu și tata. Pentru ce? Să faci o casă și să pleci. Și eu ce-am făcut? Am rămas singură, nu? Toată adolescența mea. Te râdeau copiii de mine pe la școală.
Pentru ce? Ca tata să fie plecat să facă bani. Și cu ce m-au ajutat banii ăia? Fetele alea nu sunt chiar ok. Și tu ești oarecum complice la toată schema asta. Nu sunt ok din Ba vina da, lor, pentru nu din vina mea pentru sau că nu a vina fost lui. o simplă recomandare. Tu de aici aveai un câștig. Ce faci, iubi? Hai, stai jos. Supărat-o. Ce s-a întâmplat? Am fost la Manuela. Și Și nu se simte bine deloc. a respectat tot ce i-am spus eu? Trebuie Da. să ia antibiotic, trebuie Dar să ia ia tot ce pastile i-ai dat. anti-inflamatorul, trebuie să ia pentru Are durere. la noptieră, la Nu e cap, așa. pune acolo toate medicamentele și unguente și toate Draga alea. mea, voi nu sunteți doctor, stați liniștiți că n-are nimic, a fost la control, e în regulă. Și dacă are ceva? Păi cum, ce? N-am avut complicații niciodată cu nimeni. Ce știu el? Manuela nu se simte bine deloc. După față, ăsta mă minte. Sigur i-a făcut ceva greșit. Stai liniștită, bună ziua, cu ce pot să vă ajut? Comisar șef Ture, Așa. de la Poliția Capitalei. Și cu ce problemă la noi? Avem niște percheziții aici la dumneavoastră. Percheziții? Da, Cum? sunt și colegii pe aici. Păi, Urmează să luăm niște... îmi prezentați și mie un act cum că ați venit cu un ordin de percheziție într-un birou? Avem ordin, avem tot ce trebuie, credeți-mă. Dați-mi voie să vă spun că nu cred. Trebuie întâi o citație să te prezinți la un interogatoriu în momentul în care cineva emite o Domnul, percheziție. vă rog eu, lăsați-mă. Vreau să văd Despre ce ordinul este vorba? Ce s-a procurorului. Lăsați-mă că avem ordine, avem tot ce Păi, trebuie. ești- Colegii mei sunt aici, dumneata ești vor în face biroul meu percheziții și la nu- dumneavoastră în birou, care nu Ridicați este tonul birou. biroul meu, te rog frumos. Acesta este birou? Dăm imediat actul. Cine Vă vine? rog frumos Și eu să- sunt președintele Americii. Ia, mă crezi? Pleacă de aici. M-am săturat de fetițe de-astea ingenue, așa, neprihănite, care vor operații, vor transformări din cap până în picioare, să arată ca divele de pe micile ecrane și după aia, dacă doare puțin, hai să facem reclamații la poliție. Cum? Nici nu știe despre ce e vorba și mă bagă pe mine în probleme. Păi cum, Dumnezeu? Dar nu se poate așa ceva. Dumneavoastră nu te sunteți speria. Diana Petrescu? Dar Da, cine eu a sunt, eu făcut n-am făcut sesizare? Ce Nu ați făcut nimic? mie pacienții la întrebări așa, fără... Nu înțelegi că N-ai avem... auzit de relația doctor-pacient, de confidențialitate? Cum să întreb cine ești, cum te numești? Domnul doctor, aveți Ai o licență citație? pentru acest cabinet? Dumneata ce crezi? Că mă fac medic Îți fără spun eu licență? că nu ai. De unde Da? știi tu că nu am licență? Domnișoara Petrescu, Eu n-am făcut nimic. nu ați Dom'le, făcut nimic? Biroul acesta, în acte, este prevăzut ca croitorie. Diana, Da? nu-l cunosc, nu știu Despre cine ce e, nu s-a vorbește? legitimat, n-are nicio treabă. Nu m-am legitimat, vrei să da, arăt? te rog. Vrei să arăt că am ordin și am tot ce N-are trebuie? nicio treabă. Croitorie este afacerea Eu familiei. nu am citește făcut nimic, Noi nu n-avem știu. nicio treabă. Da? Așa, și ce e asta? O reclamație. O reclamație de la... De la cine? Că nu știu, nu De văd la? de la cine. Și practic nu înțeleg, dumneata, De la prietena ce ei, dorești. Manuela, da? Așa, ce dorești? Cum adică? Manuela vrea să mă sape? Face plângere împotriva mea? Dar ce i-am făcut? Tu cu atât mai mult n-ai nicio problemă, că nu s-a întâmplat nimic. Dar nu te speria, că nu ai de ce să te sperii. Iar eu n-am nicio problemă, eu sunt medic. N-am niciun fel de problemă cu nimeni, o să lămurim. Este cu siguranță O să o lămurim, neînțelegere, da. o Da, da, da. confuzie. Sigur că Doamne, poliția! Asta mai îmi lipsea, mă omoară mama cu tată. Supărată din cauza operației făcute, Manuela a făcut direct plângere de malpraxis împotriva medicului fără să mai încerce vreo rezolvare amiabilă. Colegiul medicilor va stabili dacă Adrian este sau nu vinovat. Însă, în urma cercetărilor, poliția a descoperit că clinica privată a lui Adrian nu are autorizație de funcționare din partea Ministerului Sănătății, iar pentru asta medicul, în calitate de proprietar, va răspunde penal. Ca să-i ușureze situația Dianei, denunțată și ea de Manuela ca fiind cea care a recomandat clinica, polițistul i-a propus tinerei să-l însoțească la secție pentru a da o declarație în calitate de martor. Imediat după apare surpriza. Polițistul este un prieten vechi al tatălui Dianei și în această postură de prieten o însoțește pe tânăra acasă pentru o discuție cu Luminița. Discuție la care sunt prezenți atât Adrian cât și Ernest. Mamă, ce caută el în momentul ăsta aici? Tu chiar nu te gândești la mine deloc? Ai un copil și pe mine vrei să mă pierzi. De ce faci asta? Nu, Diana, tocmai pentru că nu vreau să te pierd, da? Deci vreau să clarificăm lucrurile, vreau să știu ce se întâmplă. Așa procedezi tu? Păi și mă cum faci vrei? de râs în halul ăsta? Pentru ce? Păi eu te fac de râs? Dar cine? Dar L-ai tu adus crezi, aici. tu crezi că aici se pune problema că te faci de râs? Eu Ce? cred că situația este un pic mai complexă decât atât.
Nu Nu doar că cred. te faci de Eu râs. nu cred că el ar avea ce să caute în momentul ăsta aici în casă. Sunt aici pentru că să înțelegi în ce situație te afli, crede-mă. Te rog eu, lasă-o mai moale, că nu sunt în calitate aici de polițist. Sunt în calitate de prieten al tatălui tău. Ai Tata, înțeles? dacă vrea să fie lângă mine, era el aici. Nu te trimitea pe tine. Ce-i câțit locul tatei sau cum? Că n-am înțeles. Cum adică? Diana, nu fi obraznică. Tot ce să nu fie obraznică? Stai puțin, nu a venit, deci nu înlocuiește pe tatăl tău. Aici, din păcate, nu se mai pune problema de a fi obraznică sau de a te face de rușine. Situația este în felul următor, în cazul în care nu știi sau nu te interesează. Prietena ta, dacă poți să o numești prietenă, pentru că eu nu știu cine ar face prietenul lui așa ceva, Manuela, nu este într-o stare prea bună în momentul de față. Nu este într-o stare bună Și pentru că nu a părinții ei au ascultat. depus această plângere la poliție Dacă ar pentru fi un ascultat. malpraxis. Eu vă rog să nu De aceea se află judecați dânsul aici, dumneavoastră. nu ca să te faci tu de rușine sau mai știu eu de ce. Poate nu înțelegi exact situația, pentru că fetele acelea au ajuns pe mâna dânsului prin tine și nu datorită ție. Da, și dacă- tu ai un amestec în toată povestea asta. Și Da. tu spui că te faci tu de rușine sau Păi ce? da, pentru că l-a adus aici. Mai încearcă să Iar înțelegi. fetele, dacă sunt în situația asta, sunt pentru că nu au ascultat ce li s-a spus să facă. Pe bune. Păi pe bune. Sau poate pentru că domnul doctor nu știa ce face. Eu cred că nu e cazul să mă jigniți, pentru că e o jignire gratuită. Nu degeaba am terminat o facultate, nu degeaba sunt medic, chirurg, plastician, am o experiență în spate, am zeci de paciente și pacienți care sunt foarte mulțumiți. Turea, Nu e lămuriți-ne cazul. și pe noi. Până la urmă, suntem noi într-o confuzie aici sau de câte am înțeles există o problemă cu dreptul dânsului de a practica, cu acea licență? Doamne ferește, eu am dreptul de a Lămuriți-ne practica. și pe Nu noi cred că până la ai. urmă. Cum ai dreptul de a practica? Ce să Vă rog practici? să vorbiți eu vorbesc destul respectuos, de- eu vorbesc cu dumneavoastră, nu ne tragem de șireturi și în urma unei plângeri pe care dumneavoastră o aveți la poliție, Da. nu aveți dreptul să dați niciun verdict. Dumneavoastră înaintați plângerea la Colegiul Medicilor care dă verdictul de malpraxis Dar sau înțeleg că vorbim de există o malpraxis. problemă cu Vorbim licența vorbim despre dumneavoastră, altceva. nu? Da. Sediu Înțeleg unde lucrați. Eu nu vreau să mă jigniți sau să mă minimalizați. Vă dați seama că acolo este o clinică, da? Pur Unde și este simplu, în clinica? care s-au investit niște bani, foarte mulți bani. Ce fel nu de am clinică? venit de la colțul străzii să fac într-un garaj sau într-o tarabă de piață medicină și operații estetice. Stimate domn, concret, sediul dumneavoastră, da? Da, sediul meu. Unde Este se o află și în clinică. ce stadiu? Cum unde se Clinică? Este o clinică de croitorie cumva? Poftiți? Este o clinică de Pentru că croitorie? văd că am Ce înțeles clinică în este? acte. Nu văd ce În acte legătură scrie are. croitorie, nu scrie clinică. Stimate domn, Da? clinică este în momentul de față. Că a fost croitorie, Nu este, domnule. spațiu, familie, asta e altceva. În momentul de față nu este nicio clinică. În Domnule momentul de dragă, față în nu acte puteți să dați niciun este fel de croitorie. Da? Dacă tot vorbiți că nu vreți să vă jignim, că nu vreți să vă terfelim imaginea, respectivele trebuiau neapărat să fie operate? Aici cred că o să discutăm despre altă problemă. Este o problemă în general a pacientului care apelează la serviciile mele și a colegilor mei. Nu toată lumea are nevoie neapărat de operare, dar chirurgia estetică cu asta se ocupă. Este un lucru care face pe placul pacientului. Bun, și atunci, dacă ele și-au dorit operația aceasta, de ce nu ar respecta indicațiile dumneavoastră? De ce? Pentru că vor să fie perfecte mult mai repede. Atingem o altă problemă aici, pentru că nimeni nu se interesează sau foarte puțini pacienți sunt cei care se interesează de tot demersul unei astfel de intervenții chirurgicale. Ei văd, vor cât mai ieftin, cât mai repede, ca și cum pun o bluză sau ați nu. atins un punct foarte corect, cât mai ieftin. De ce le-ai întins pe prietenele tale în această capcană? Le-am întins într-o capcană? Da. Le-am ajutat. Dar Cu ce le-ai ajutat? Tu ce Le-am calitate? oferit șansa de a-și face operațiile estetice dorite. În ce La un preț calitate? rezonabil. În calitate de ce? De De prieten. ce? Prietene? Da. Adică te mai poți numi prietena lor? Le-ai văzut cum arată? O să-și ce-a revină, făcut dar doamna? nu au urechile la locul lor, n-au capetele Le-a rupte, făcut o buzele recomandare scapolo. și nimic mai mult. Nu le-a obligat, nu le-a făcut ea rău. Și eu am fost când mi-am făcut buzele prin recomandare. Și acum trebuie să ce? Să spar capul cuiva? Câte operații ai? Dar are importanță câte operații estetice am eu? Dar de ce ești așa de înțepată? Pentru că nu văd de ce trebuie să răspund la întrebarea asta. Este treaba mea câte operații estetice am. Doamnă, câte operații are fiica dumneavoastră? Are o blefarostoplastie pentru că, mă rog, am avut recomandarea medicului oftalmolog pentru pleoape, știți, ca să citească mai bine, să avea probleme la citit.
rinoplastia pentru că a avut și o deviație de sept și automat în timpul somnului avea probleme. Deci să înțeleg că acestea Și- au fost oarecum necesare. Justificate, da, au fost motivate, dar de aici a început, nu știu, probabil și presiunea societății, presiunea anturajului, presupun și sunt convinsă că asta s-a întâmplat. Aici a intervenit, mă rog, și dorința de a-și mai schimba, nu știu, altceva, pomeți, bărbie, nu știu, pe gambe, pe ce unde să-și mai pună, care n-am fost de acord, bineînțeles, nici eu, nici Deci are taică-su. 2 operații. Și am 3 operații, nu am 2. Pentru că am mai făcut fără doamnele. Le-ai lăsat? Nu știu unde le-ai lăsat. Că n-am Da, venit, da. nu mi le-ai pus. Bine, am fost de acord și cu asta pentru că, mă rog, să nu fie frustrată, să nu, știți, o fată fără sâni, mă rog, am zis, domnule, să fie Și acum ok, îmi să nu scoți fie ochii. complexată. Că ți-ai făcut aia, că ți-ai făcut aia, că ți-ai făcut aia. Nu, Diana, dar ajung, gata. Dom'le, ai făcut tot ce a trebuit să faci. Ce a trebuit să faci. Bun, am înțeles. Dar cine a spus că am făcut tot ceea ce ar fi trebuit să fac? Asta o spun eu. Nu, ai devenit o obsedată. Pentru Este că corpul meu și vreau să mi-l modelez așa cum îmi doresc eu, nu cum este vrei o tu. obsesie, Diana. Nu este o obsesie. Astea sunt niște prostii și niște tâmpenii care nu știu cine ți le tot bagă în cap. Nu le bagă nimeni în Dumneavoastră cap. vă place cum arată fiica dumneavoastră? Dintotdeauna, dom'le, dumneata realizezi... Vorbesc ca aspect fizic, normal, ca mamă știu că orice cioară își vede puiul. Păi, pardon, normal. Deci copilul meu a fost frumos și înainte. A fost frumos și înainte, da? Normal. E frumoasă și poate să fie și mai frumoasă, dacă ea asta își dorește, Să nu exagerăm. dar tu nu ca înțelegi. majoritatea femeilor. Păi, bun, Te în poți cazul... pune cu o femeie în momentul în care își dorește ceva ca să-i creezi complexe în plus sau Stați frustrări? puțin să ne înțelegem. Nu. Că pot înțelege necesitatea de a-ți face această operație de mărire a sânilor în situația în care nu ai sâni. Așa. Și te simți complexat, te simți frustrat. Așa. Pot înțelege asta. Este ceva benefic pentru tine. Te va Așa. ajuta să ai încredere în tine, te va ajuta să ai o viață mai normală din punctul tău de vedere. Da, normal. Dar tu știi când trebuie să te oprești sau trăiești cu impresia că O să mă aceste opresc? operații te vor duce către perfecțiune? Operațiile duc întotdeauna spre perfecțiune. Pe bune. Și o să mă opresc în momentul în care consider că sunt perfectă, cel puțin așa cum îmi doresc eu. Până la urmă, trăiesc cel puțin cu impresia că discut cu o femeie în toată firea, nu cu o copilandră. Vrei să-mi spui că nu ai văzut pe internet zeci, sute de cazuri de oameni care s-au mutilat, care s-au nenorocit pe viață, Nu fac care au parte din exagerat pe bune. Și atunci a fost o coincidență că prietenele tale au ajuns în situația asta? Până la urmă tu atât de inconștientă ești că de altfel pun pariu că petreci ore în șir uitându-te la toate cumpărăturile, toate porcăriile. Uite că la asta 10 nu m-am minute nu uitat. ți-ai alocat din timpul tău să verifici măcar acest om, acest doctor. Nu m-am uitat și încă, repet, consider că nu este vinovat. Scurt. Nu este vinovat? Nu. Nu este vinovat? Nu, pentru că fetele nu au ascultat, el nu înseamnă că este vinovat și că a greșit operațiile. Ai curaj să spui că în urma acestor fete tu beneficiai de o operație gratuit? Și ce legătură are cu ceea ce discutăm? Care este legătura? Nu Tu te-ai fi înțeleg. operat având în vedere reușita celorlalte două operații? Reușita e o reușită, ele încă n-au Te-ai ieșit fi din operat perioada la omul acesta? de convalescență, de refacere. De-aia mi-ai făcut tu mie istericalele alea? Că ți-am blocat Mi-ai cardurile. blocat cardul. Normal. Păi cum normal? Mă lași fără bani, am ajuns în fața magazinului să-mi iau o cafea și n-am avut bani pe care Deci să-mi nu iau e o vorba de cafea? cafea, taci. Păi eram în fața Păi și cum magazinului. îi dădeai bani ăstuia să te opereze, să ce? Ați zis Nu-i că nu dădeam mă niciun jigniți, bani. dar vă că nu știți să vă Nu-i adresați. dădeam niciun ban ca să Deci mă nu opereze. meriți să mă adresezi Eu sunt altfel. medic, doamnă. Așa, Nu știu ce o și- meserie Adică aveți, dar poate vă te rog pretind frumos, să ne respectul liniștim cuvenit un pic, și că tu până la vorbește cu urmă- dumneavoastră. Lasă Până voce, la mă, urmă ce te rog eu suntem frumos. în casa Nu ești la aceea tine la în casă birou. aici, da? Haideți să Du-te ne la liniștim tine un la pic. tine în casă. Nu ești la birou Da? de bătaie. Nici tu nu ești la Deci tine în casă să mine ții. casă. Da? Da? Și-ți Eu vorbesc v-am respectat cum și v-am consider pretins că meriți. respect. Mă, mamă, tu nu înțelegi? Eu nu vreau să lucrez toată viața cum lucrezi tu și tata. Pentru ce? Să faci o casă și să pleci. Și eu ce-am făcut? Am rămas singură, nu? Toată adolescența mea. Te râdeau copiii de mine pe la școală. Pentru ce? Ca tata să fie plecat să facă bani. Și cu ce m-au ajutat banii ăia? Cu ce m-a ajutat pe mine tata? Este plecat.
Întotdeauna a pus frumos banii pe card și cam atât. Am avut eu parte de iubire din partea De tatei? altfel sar ca o părită când nu ai bani, nu? Pentru că așa m-am învățat. Tata stă departe, banii pe card, fata are ce-i trebuie. Doar atât am avut. În rest n-am avut nimic. N-ai avut o mamă lângă tine? Mama? Ce făcea mama? Doamne, Toți adică- băieții de la școală știau că eu sunt singură. Nu am frați, n-am nepoți, n-am verișori, n-am absolut nimic. Tata e plecat. Ce făceai când se lua cineva de mine? O spuneai pe doamna dirigintă. Doamna dirigintă îi spunea doamnei directoare și o luam de la capăt. Și nu doar că se luau de mine, știi și tu foarte bine. O mână pe fund, o ciupitură, una alta, nu știu cum să spun, ție cum ți-au picat, dar pentru mine nu era ok. Pentru că nu avea nimeni, nu era nimeni lângă mine să-mi ia apărarea, să-mi țină Adică parte. tu ai ajuns să ce? Să-ți dorești să nu muncești toată viața, să fii o întreținută pentru că tatăl tău te-a învățat așa, plecat fiind în străinătate, trimitea bani acasă? Asta am învățat din familia asta. Asta a fost decizia părinților tăi. Să-și Și, o din asume păcate, atunci. în situația aceasta sunt foarte mulți oameni în țara asta. Să-și o asume atunci, nu să scoată mie ochii de ce faci, de ce dregi, de ce ai făcut aia, de ce n-ai Ea făcut aia. consideră că se răzbună pe taică-su. Deci Nu mă așa răzbun pe tata, nu am de Iana. ce să mă răzbun pe el. Pentru că Îți el spun de- pur și simplu ceea ce văd și ceea ce simt, ce este atât de greu. El de câte ori sună, Și de asta- întreabă de de asta- tine. Da, odată nu ți-a zis, ie-mă în casă, dă-mi la telefon. Deci numai asta te-a determinat, lipsa tatălui, asta te-a determinat să ajungi în pragul disperării, că este disperată. Nu Deci cred că este e efectiv lipsa tatălui. disperată. Dacă era lipsa tatălui, îl suna și îi spunea, tată, vină înapoi că nu mai pot fără tine. Și taică tu venea. I-ai cerut asta vreodată? Păi când? Că nu ea e nu asta, vrea să are vorbească altele. cu el, refuză să Diana, vorbească. care este adevărul? Adevărul? Da, Tata lipsește de acasă. asta știm. De Fantastic. atâta timp. Ăsta e doar un motiv. Și de asta vrei tu să te operezi și te simți nesigură pe Vreau, tine? da, Sau... sunt nesigură pe mine. În lumea în care trăim, bărbații caută femeia perfectă. Nimeni nu se mai uite la o femeie naturală. Să știți că Bune. acesta este Nimeni motivul nu se mai uite la o femeie care naturală. mi-l invocă majoritatea pacientelor. Că bărbații de lângă ele nu mai stau cu ele sau se simt nesigure pe relație și apelează atunci la serviciile mele sau ale colegilor tocmai pentru a atinge perfecțiunea și de a nu fi părăsite. Am văzut. cum se Pune-te în atinge capul barului perfecțiunea. într-un club și pune în același timp să intre pe ușă o femeie naturală și o femeie Operat. operată, îmbrăcate la fel. Spune-mi la cine se uită bărbatul. Depinde de bărbat. Nu, Care spune eu, este nu mai această există. categorie de bărbați? Să lămurim că există o categorie de bărbați. Păi să ne înțelegem, un care băi de doresc. 20 de ani nu o să se uite niciodată. Nu, că nu o să se uite, că și-ar dori, dar nu poate financiar. Aha. Adică și tu? care ești o întreținută, tu care susții că nu vei munci o zi în viața ta, că nu e de tine. Așa? Vii și spui că ăla nu-și permite. Dar tu îți permiți pe banii cui până la urmă? Pe banii pe banii părinților. mamei, pe banii tatălui și pe banii vreunui sponsor. Banii Sau care într-o mi-au fost, combinație de genul tăiați. acesta. Tu asta îți dorești? M-am descurcat? Tu asta... M-am descurcat. Până acum văd că ești într-o situație destul de dubioasă, pentru că de bine de rău, fetele alea nu sunt chiar ok. Și tu ești oarecum complice la toată schema asta. Nu sunt ok din Ba vina lor, pentru nu că- din vina mea pentru sau că vina nu a fost lui. o simplă recomandare. Tu de aici aveai un câștig. Și care Dar ce în momentul contează? de față nu mă interesează asta. Asta este treaba legii, nu este treaba mea. Treaba mea este să încerc să înțeleg de ce femei ca tine, fete ca tine, tinere, frumoase, își asumă acest risc să se mutileze pe viață. Aș putea înțelege. Și îți repet, foarte bine că ți-ai pus acele silicoane dacă nu aveai deloc sâni, ca să nu te simți frustrată sau complexată. Niciodată nu voi spune cuiva de ce ai apelat la bisturiu dacă, într-adevăr, era o problemă, e ceva ce te poate face să te simți mai bine. Dar tu chiar așa te vezi când te uiți în oglindă? Chiar așa de urâtă te vezi? Aveam atâta nasul. Nu-l mai ai, Și dar uite în așa momentul... strâng, trebuia să las așa, să Și n-apelez nu ai lăsat la așa, bisturiu, ți-am nu? spus, am și repetat, dar tu vrei să tot continui cu aceste operații. Vreau să mai fac mici modificări, nu văd ce este atât de rău. Păi până când, măi, fata, mă, până când? Până când o să fiu cum îmi doresc. Bun, și situația ta în care ești acum, care te-a făcut, ți-e bine așa? La ce mi-ai făcut în momentul ăsta și circul pe care l-ai făcut, nu. Când vei fi și tu părinte, vei înțelege. Dar încearcă
să fii sincer în primul rând cu tine, că nu-ți va fi bine. N-am nimic împotriva operațiilor, dar prea ai luat-o razna, prea... Probabil și din cauza asta eu am avut atitudinea asta față de tine. Diana, să știi că tatăl Manuelei nu o să-și retragă plângerea. Și omul ăsta o să aibă probleme. Atât el cât și tu, să știi. Nu o să aibă nicio problemă, Crede-mă că o să aibă probleme și o să ai și tu probleme. Nu am de ce, pentru că n-am de ce să am probleme eu. Nu Ascultă-mă. n-am făcut nimic. Ascultă-mă că știi că sunt aici în calitatea de prieten al tatălui tău. Toată lumea știe să spună. Ce spun acum este adevărat. Trebuie să înțelegi că sunt lucruri care m-au rănit foarte tare. Faptul că tata a plecat de acasă și ne-a lăsat și a venit doar de Paște și de Crăciun, a pus o ciocolată pe masă la mulți ani, a trecut an. Da, măi, copile, dar tu trebuia să... Nu că îmi trebuia. Astea sunt lucruri pe care tu, ca mamă, ar fi trebuit să le știi foarte bine. Asta este circul creat de tine. Nu este circul deci creat de tine. este rezultatul la ceea ce ai făcut tu. Exact. Da? Eu nu am făcut absolut nimic. Nu am dat în cap nimănui, nu am fugit cu banii nimănui, nu am pus pe nimeni, n-am obligat pe nimeni să facă ceea ce nu vrea. Nu, dar ai fost o pildă bună pentru prietenele tale? Dar prietenele mele Așa au făcut ce consideri și-au tu. dorit. Nu chiar. Nu le-am obligat eu să-și facă Oarecum tu le-ai operațiile. împins de la spate, Absolut, da? dar nu le-a luat, Și nu le-a legat și le-a Le-ai adus. momit Doar cu discounturi recomandări. fabuloase pe care domnul doctor urma să și le scoată după aceea din acele injecții. Sunt cu oameni hialuron, majori care au Poate hotărât de-aia au avut singuri. problemele pe care le-au avut. Nu, de alta. problemele pe care le-au avut din Ne cauza spui tu că... care ai terminat o facultate în domeniul ăsta și care ai operat vreo alte 500 de persoane. Nu, dar v-a spus și el, care știe despre ce este vorba. Am văzut. Să știi că eu în momentul ăsta am să plec, că nu am de și ce să stau. pleci și mă las singur în casă? Nu te las singur, poți să mă cauți ori de câte ori vrei, vom discuta la fel. Însă aici eu nu sunt într-o sală de judecată sau la Colegiul Medicilor ca să luăm în discuție un act medical. Aici sunt de rezolvat niște probleme de familie și nu cred că am de ce să stau. Ok. Cea mai bună decizie. Repede, cea mai bună decizie. O să ai probleme. Probleme Atât că tu, ce? cât și omul ăsta. Mă, dar ascultă-l puțin, te rog. Fă un efort și dă-i puțină atenție. Dar am auzit ce a spus, că o să am probleme atât eu cât și el. Probleme pentru ce? Tu nu ai făcut o simplă recomandare. Tu te-ai ales cu ceva, ai un beneficiu. Nu m-am ales cu absolut nimic, eu n-am nicio operație la el. Urma să. Urma să. Am? Nu am. Cam tot aia este, să știi. Nu este tot Ba aia. este, crede-mă Nu că e este același tot lucru. aia. Până la Crede-mă urmă, îți că repet, este în viața plângere- ta și cum îți așterni, așa și Nimeni dormi. în viață nu face ceva fără a avea un beneficiu. Este trist că ai această mentalitate. Nu și este este trist că trist, asta este gândești realitatea. așa cum gândești tu, că nu ai nevoie să muncești, că e perfect să fii întreținută. Dar până la urmă, singură te vei da cu capul de problemele astea. E viața ta, așa cum îți așterni și Cum dormi. poți, Diana, să gândești așa? Nu te-am educat așa, noi nu te-am crescut așa. Nu ți-am insuflat mizeria asta, nu știu, chiar suntem disperați, tu îți dai seama? De asta am și apelat la prietenul tatălui tău. Deci, suntem disperați. Tu realizezi Că ce? că ce În ce bun... situație ești? Eu. Nu Nu te-ai realizezi? fi oprit și nu te-ar fi interesat. Ai mai fi recomandat alte și alte și alte fete fără să te intereseze, doar ca tu să beneficiezi de aceste operații gratuit și știi bine că acesta este adevărul. Dar n-am spus că nu este adevărat. Doar că ceea ce nu înțelegeți este că fetele au ajuns așa din cauza că Asta nu am susține omul ascultat. acesta. Din păcate, nu asta mă interesează acum, ci mă interesează despre viața ta. Încearcă să înțelegi că ne-ai adus în pragul disperării. Ce vrei să nebunim? Deci ești singurul nostru copil. Dana, gândește-te că te iubesc din tot sufletul. Ești tot ce am pe lumea asta. Cel mai de preț lucru. Tu înțelegi? Mamă, nu știu când mi-ai spus tu ultima dată te iubesc, dar nu vreau să avem discuția asta de față cu prietenașul și bun. cu domnul Ernest. Atunci hai să vorbim. Hai să vorbim ca rog două frumos. prietene. Hai. Vă rog să ne scuzați. Diana, mama, îmi recunosc vina. Și eu și taică-tu. Dar gândește-te că doar pe tine te avem. Noi pentru tine ne-am sacrificat, deci nu vreau să te pierd. Iar ceea
Ce ai ales tu nu e ok pentru tine, nu vei fi fericită. Da, mamă, știu. Dana, nu vei fi împlinită. Poate că am exagerat și eu. Da, adică afecțiunea tatălui nu ți-o va recompensa nimeni, never. Deci gândește-te că tu o să fii copilul nostru mereu, dar trebuie să fii tu, să fii independentă, să Trebuie fii să pentru înțelegi tine. că sunt lucruri care m-au rănit foarte tare. Faptul că tata a plecat de acasă și ne-a lăsat și a venit doar de Paște și de Crăciun, a pus o ciocolată pe masă, la mulți ani, a trecut an. Da, măi, copile, dar tu Deci, trebuia să... Nu că îmi trebuia. Astea sunt lucruri pe care tu, ca mamă, ar fi trebuit să le știi foarte bine. Plus că nu sunt doar eu singura care a avut de suferit de pe chestia asta. E și tu. Corect. Tu crezi că mie mi-a fost ușor sau mi-a fost De ce nu i-ai bine? spus tatei în ăștia 10 ani? Vine acasă, că nu... Diana, Tu, o femeie într-o casă, nu e ok, nu... tu crezi că n-am avut discuția asta? Și cu toate astea, uite că poate nu l-a interesat. Da, probabil... Pentru că 10 ani de zile, eu zic că ar fi venit acasă. A întins un pic, mă rog, s-a mai întins el pe acolo, dar îți Păi, promit că... s-a întins bine. Îți Cum s-a promit întins, că- sârma de rufe s-a Diana, întins. îți promit că o să se schimbe lucrurile între noi. Dar numai că și tu trebuie, și din partea ta trebuie să vină puțină schimbare. Nu aștept, wow, acum să se întâmple, nu știu, fenomen. Nu. Ți-am spus să ai răbdare și promit că și de la mine or să fie schimbări. Dar nu veni în cârca mea, gata, angajează-te, gata, faci. Deci nu pot pune să promit lucruri pe care nu le pot promite, pur și simplu. Dana, nu e vorba de promisiune, nu te forțăm. Ok, Dar încet, încet, lucrurile trebuie să ia pe calea cea bună. Pentru tine, în primul rând, pentru că nu vreau să suferi, pentru că vreau să fii fericită, pentru că vreau să te simți o femeie împlinită peste câțiva ani. Înțelegi? Noi asta ne dorim de la tine. Când vei fi și tu părinte, vei înțelege. Dar încearcă să fii sincer în primul rând cu tine, că nu-ți va fi bine. N-am nimic împotriva operațiilor, dar prea ai luat-o razna, prea... Probabil și din cauza asta eu am avut atitudinea asta față de tine. De ce nu vrei să fii o femeie independentă? Nu cer să te schimbi de mâine. Wow, gata, ceva, fenomenul ăsta. Nu! Deci eu vreau să te schimbi în timp pentru tine, nu pentru noi. Noi vom mai fi o perioadă lângă tine, dar cât vom trăi? Dar gândește-te că trebuie să ai și tu sentimente față de omul de lângă tine, să copilărești, să trăiești acele sentimente, să simți dragostea aia de tânăr, de... Eu asta încerc să spun. N-ai cum să iubești un om în vârstă, un om care un om de seama lui tăi, că tu pe bune? Cât crezi că va sta omul ăsta lângă tine? Cât îl vei accepta? Îl vei accepta atât cât timp te va alimenta cu niște bănuți sau cât îți va face câteva și ce încredere ai în el? promit că or să vină schimbări și din partea mea, dar fără a pune presiune pe mine. Sunt și convinsă. fără a mă pune să promit una și alta și... Nu, sunt convinsă și vom face, da, tot ce trebuie ca să fie bine. Puiul lui mama. Gata? Da? Gata? Da. Prietenă, da? Într-un final, Diana s-a arătat dispusă la dialog cu mama ei și, pentru binele ei, sper că acesta va fi pe viitor unul constructiv. Chiar dacă va fi nevoită să dea o declarație la poliție, Diana nu va fi pusă sub acuzație. Asta pentru că nu știa că clinica lui Adrian funcționează fără autorizație. Astfel, gratuitatea de care ar fi urmat să beneficieze într-o clinică privată pentru că a convins clienți să apeleze la respectiva clinică nu constituie o infracțiune. În ceea ce îl privește pe chirurg, el probabil își va pierde dreptul de a profesa dacă se va dovedi că a comis malpraxis și va fi nevoit să plătească despăgubiri victimei. Pe de altă parte, în calitate de proprietar și administrator al unei clinici private care funcționa fără autorizație din partea Ministerului Sănătății, va răspunde penal. Greșelile se plătesc, iar infracțiunile trebuie pedepsite. Tu nu ești tată. Tu nu știi ce înseamnă să fii părinte. Eu știu că am suferit foarte mult. Monstru, egoistule ce ești.
Bunicul trage să moară și ea face cel mai mare scandal pe care l-am văzut până acum. Datorită lui conduce această firmă. Și datorită mie, tu o duci bine, voi toți o duceți bine, da? Câștig super bine, șefa este o șefă de nota 10, chiar nota 11. Îmi place foarte mult de ea. Știu eu cine e Cecilia. Cum adică? Ce știi? Spune-mi, ce știi? Cine? Care? Care Cecilia? Da, foarte frumușică mama ta, super de treabă din câte văd, dar sincer nu prea semăna. Cu această ocazie vă mulțumesc că ați crescut-o atât de frumos și ați avut grijă de ea. Mama spune că eu sunt încă o mătușă care a murit mai de mult și n-am apucat să o cunosc prea bine. O să fii promovată. Wow, ok, mulțumesc foarte mult. Vreau din momentul ăsta pe Cecilia să o dai afară din firmă. Stai puțin. Credeai că nu o să aflu de Cecilia? Știu cine ți-a spus. Normal că știi cine mi-a spus, animalul ăla. Da, că dacă era un om, un tată